Bună ziua! Ați băgat vreodată la cuptor o tavă de crostini? Deci așa arată o tavă de crostini, care rezultă din umplutură de cârnați, la care scoatem pielea și baghetă, da? Pe care vor fi alifiate umplutura noastră de cârnați. Da? Deci, pe fiecare felie va fi alifiată umplutură de cârnați. Crostine pe care urmează să punem mozzarella care se va topi. Da, deci aici am trecut de prima fază, da, în care s-au prăjit crostinele noastre, s-au prăjit carnea de deasupra și urmează să le garnisim cu mozzarella care se va topi frumos deasupra. Astea sunt crostinele. Da, deci a ieșit prima tavă de crostine. Arată cam în felul ăsta. Și a doua tavă o băgăm acum cu mozzarella. Da, și acum tava cu crostine cu mozzarella la topit, da? Deci priviți, cam așa arată. Acum cu mozzarella la topit. Crostinele noastre elegante. Și acum spectacolul, da? Crostinele la final. Cam în felul ăsta.